Vezi de ce de obicei ce poți să spun cam așa. Amintieri acolo. Mamă, ce nu-mi place mapa asta. A apucat-o să abie ceva și și plecat. Și eu am apucat fix-o. Nu. Și uite, ăsta a apucat, mă rog, pe futul în gură. Mamă, mă bate jegos ăsta. Dacă sărea pe mine, mă bătea prost. Te-a bătut pe tine? Chiar că aici. Tu morți, mă. Tu pas pe prietenul meu. Vreau dracu cu papucii tăi. Care nu e săraci. Bă, ăsta e enervant. Bă, lasă-mă. Mai dă și el acolo. Iiii. Că prost la cu aia se. Ia băgăm eu. Pula în el. Ce m-a împins jegosul ăla. Nu știu, hai să jucăm ceva distractiv, vrei? Nu știu, hai să ne uităm așa la minigame-uri, dar nu prea sunt playeri. Aha, dacă vrei. Am intrat cu tine, nu? Vezi că nu prea sunt așa bun. Mi-am înțește degetul repede rău. Nu prea am pe deget. Nu îmi rezistă degetul așa mult. Eu dau click-uri pe secundă, nu dau mult. Eu tot ce știu eu să fac să nu mai feresc. Să mă bage în tine ca să nu... Să pot să câștig niște hituri în plus atâta. Vezi, mă rog. Păi da, dar oricum, chiar dacă ai dat bine tot mai mult, știi? De asta am putut să mai țin. Bă, bine, îmi dor de un faction de rasă. Mamă, cum era înainte pe play. Doamne, ce dor să mă joc faction. Dar n-ai niciun server pe care să-i joci. Casca și n-ai shimmer. Da. Mai aveam 19% pe cască. Mamă. Hai, intră. Așa, gata. Am intrat cu tine. Am intrat cu altul. Da, ce. Nu, combo era peștele la o trăvit sau ce pula mea era. Hai că-mi dau armura jos să lasă-mă mare. Că nu la mamă, dar nu suport combo ăsta deloc. Hai, intră tu primul ca să poți să ne. Hai că, cred că am intrat cu tine, mă. Mamă, te naști, mă rog, dar cine apucă primul fly ăla câștigă. Ia uite. Hai că ce să-ți fac, ești nebun? Păi tu mă mori în aer dacă te-ai. Ba da, poți să mori. Ce mă, n-am tactica mea sau ce? Să pot să... Pateu! Și ai și murit. Ai murit la măr. Hai, dă-i. 3. Hai. Uite pe Son Goku. Ai jucat Faction Quiz? Hai că mă mai miște, ești nebun! Hai că...
Ce joc, vezi? Am crezut că nu mai mor, dar aici am uitat că dai de meci mult. Dacă trebuie combo. Pe mai spart. Hai că... Vezi cu mărul. Stai. Da, am cască. Mamă, ce n-aș pe asta. Nu știu. Hai să dăm... Hai să dăm pe ăla cu lopata. Vrei? Sparge. Bă, dar nu știu ce dracu să-și călea așa să fie amuzant, că nu prea sunt play asta este așa. M-am jucat astăzi de la... Cum pula mea se numește unul. Ce? Aha, da, intru din nou, stai puțin, mă uitam dacă mai sunt play. M-am jucat astăzi cu niște prieteni fast builder ăla, mamă ce a râs să-mi bat picioarele. Hai, ce vrei să dau? Oh, și eu tot la ăla mă gândeam. Intră. Și eu tot la fel. Făceam bani, îmi luam chituri. Mă jucam toată ziua. Avea chestii cu de 20. Păi? Ăla care era pe ei? Primul, gata. Mamă. Ăsta e un fel de faction de la hard, știi? Dar n-am jucat în viața mea de la și mi-am dorit mereu. Dar nu am avut ocazie. Că știu că e decât pe serverele de rea premium. Și de asta. Ce ți-a dat așa mare? Bye. Mamă, cât cooldown ai pe perlă. Zero 5. Nu, dar mi-am dat puțin, what the fuck. Am așteptat ca prostul prea târziu. Hai să încercăm și pe ala. Mamă, ce-ată l-am sportat pe ăsta, trebuie să ai tactică, să te duci stânga-dreapta, să pui mei. Tactică de gay. Da. Stai, mă, exact la peste mine. Ba da. Mei, să mă duce cam pastile. A fost foarte recent, am zăculapat foarte mult. Și făcea tata la mine, revia dracu. Ok. Asta e mișto. Mă, nu știu, mă gândesc ce să nu știu așa acolo. Nu știu ceva, că nu prea sunt player. Mă gândesc și la alt server, știi? Ce era fi HG-ul ăla? Stânga a doua? Aha, hai. Ce era pe asta? What the fuck? Mamă, în viața mea știu să joc cu Nița. Și nici nu mă joc cu Nița. Hai că a nimerit am de la. Mamă, am crezut că îmi dă focul apoi.
Ia, este. Eu nu știu să joc cu asta, bă, ești de bun. Dar nu știu să joc cu undița, gen, da, nu știu, 0,5, da, 0,5. Undița nu știu să joc, apeși click dreapta, de câte știu. Ma, ce dracu statea pățiuni, bă! E ca Sherpy. Nu mi-am băgat. Ți-am dat și ție ca prost. Oh, m-ai putut rău de tot. Băi, am uitat ăsta, mă. Bă, am visat o puțină. Mișto. Hai să jucăm HGF sau nu știu. Ce să jucăm? Hai să jucăm la HG ultima. Ultima sabia de lemn. Ce n-am jucat? What the fuck? Nu, gen, fii atent. Eu, din câte știu cu undița, tu când joci trebuie să dai bam, bam și dai hit de sabie în timp ce... Ce ai făcut? Ți-ai aruncat sabia? Hai că am aruncat-o și eu, că nu pot să mai căde. Gata? Pua, am mai rupt. Da, care? Adică? A, gen... Nu știu, eu nu știu să fac cata mea. Băi, asta vreau să le jucăm, nu știu, așa, un minigame ăsta așa mișto. Dar nu știu, ceva așa de seară, chill, așa. Nu știu, fast builder ăsta, ce drept. Bă, da nimica, mă. Și ăla, nu știu ce dracu e. Jucăm un Bad Wars 2 din ăla? Bad Wars 2. Ia intră pe el. Și se ai pal Aqua. Mai intră ăștia așa. Mă, l-am jucat Bad Wars 2 pe grămadă de vreme. Mamă, ce mapă ciudată. Câta mapa, bă. Și nu cred că mai stau. M-am și plictisit, eu n-am ce face. Aqua. Asta de față cred că e aia cu diamante, nu? Cred că da. Fac eu pat. Îl fac prima oară cu sandstone din ăla. Și după cu lemn. Și după lână. Vă duc să cumpăr lemn. Shift și... Eu te bulangii ăștia, bă. Păza.
Ai luat niște blocuri? Tu în gură să-i fut. Au venit ăștia, au pus TNT. L-am omorât. Toți dumnecații, mătii. Nu o să iau. Stai că am lăsat în ce blocuri ies. Fia crual dacă să-i fie. Bă, dracu, a venit direct, bă. Nici n-au stat să mai se gândesc. Mamă, ce nașpa aia, nu prea pot să acoperi bine. Dar unde s-au dus? Iau tu-i morți în gură. Bă, ăștia m-au terizat. Mai blocuri. Ăștia sunt prea de meză. Hai și noi peste ei. Bă, ăștia iar vin la noi, bă. Bă. Hai, ăștia ce tot au cu patul nostru? Voi, în gură, bă, ăștia. Te și tu, doamne, cât de prost sunt ăștia. Bă, ăștia... Mergem pe ei? Bă, dar noi n-avem pot construi. Tu știi să ai pe insulă? Bravo. În sfârșit, bă, și-o meritau, dă-i mor. E mor pe amândoi? O, să nu mor. 1 HP. L-am bătut. Poate am luat diamant de la ei. Mamă, și acum avem 2 generații. E bine, e casă. Bă, dar nu prea poți să faci pat așa bine, că trebuie să crezi la de. Da. Mamă, ce mă enervează patul ăsta. Și insula asta așa e ciudată rău. Și podul pe care l-au făcut ăștia. Că am făcut un pod să-mi bat. Da, vinovați de-aia. E de aici. Păi am o grămadă. Nici nu am ce face cu ea. Vreți să-ți cumperi și unelte din alea. Și uite ajută uneltele. Fără nici miștoaua. Uneltele sunt cele mai bune, efectiv. Bă, ce cumpăr? Și arme sau protecție? A? Protecție? Și mai pot să mai cumpăr ceva de 2 diamante. Fie îmi cumpăr asta. Așa. Și buie trep. Piță trep, așa. Gata, am cumpărat și niște de-astea. Eu am și un măr. Am și unelte. Sunt pregătit. Hai să mergem. Stai că nu te văd. Deci, hai. Ok. Mai e blue. Red. Eu am 2 TNT-uri. Mamă, m-a spart ăsta, bă! Nu știu ce are, dar m-a spart mâncava și... Nici n-am... Bă, ești nebun, am putut să-l ating. Nu știu ce mi-a făcut ăla, dar mi-a dat de nici măcar l-am atins. Băteau.
Vezi că e cel mai nasol să dai de unul. Te văd. Bă, da, m-a spart, am înțeleg până dată halul ăla. Cercăm o dublă a doua. Cine? Un sinucidat pe ceva. Ăsta... Hai că va pe ăsta. O inimă, nu te cred. Puneam TNT și spărgeam pata. Unde e mă berderea? Tu-i dumicați-mă. Bă, ce nervii fac ăștia, mă? Hai că vin acum. Aha. Cumpăr și arme acum. Mai cumpăr protecție din aia. Mai suntem noi blue, red și un yellow. Ăsta, doamne, de la aqua. Gata, am luat protection 1 pe tot armura. Pe boția și pantaloni avem protection 2. Da, ba n-am luat protection 2 pe tot. Și arme sunt. E bine. Hai peste ea de la blue. Mergem? Vin și eu acum. E bine. Am și TNT dacă e ceva. Fă schema de aia să punem TNT-ul. Ia-te. Stai. Aici punem TNT-ul. Cade direct în capital. Bă, nu te cred. Ai văzut? Gen, n-a căzut. L-am pus exact acolo și n-a căzut. A căzut gen pe un bloc mai încoa. S-a mutat TNT-ul. Le-a spart patul. Easy! Nu. Le-a spart de sus cu pickaxe-ul și după a căzut la ei. Pe pat și stătea cu șeptul. Le-a spart patul. Redu, dar atâtea mai trebuie să mai sparge patul. Hai să mănânc pe aia. Mănânc pe aia de la blue. Uite pe... What? Ale de la Aqua. Mamă, la de la Aqua are aia. Stai încet, duce cu Aqua. Ce om jegos cu aia. Are sapie de diamant, cred. L-am spart, l-am bătut. A dat cu perlă, a dat pe lângă. Doamne, câtă prostie. A murit. Bă, mai suntem decât noi cu... Mai e Red-ul și unul de la unul. Ui, Red-ul a plecat la ăștia pe insulă. Pot să mă duc la Red pe insulă cât are cu Blue. Nu e niciunul. Ia vezi, să nu fie la noi pe insulă unul Red. E nimeni? Pe nu e nimeni la el pe insulă. Doamne, nu zic că are obsidian. Doamne, nu zic că are obsidian. Doamne, nu zic că are obsidian. Am spart. Pură sunt. Și am luat să se bată cu Blue și eu o să mă arăt între ei, să vezi. E decât unul de la Red. Da, uite, o să mă bag în curând. Cred că l-am bătut, da, easy. Easy win. Bă, albaștri